Bună dimineața, dragi prieteni! Bine ați venit pe canalul Cafeluța Cripto. Eu sunt Radu Holzer și astăzi o să vorbim despre Bitcoin și cum ne putem crea un cont pe Binance și să ne punem banii pe Binance. În primul rând o să începem cu indicatorul nostru preferat, Fear and Greed Index. Astăzi avem lăcomie 78-79%. Suntem în lăcomie extremă. Lumea cumpără masiv. Prețul Bitcoin este la $60.800 astăzi și nu s-a întâmplat nimic remarcabil sau ceva ce să miște prețul de ieri până astăzi. În continuare o să intrăm pe Binance și o să vă arăt exact cum puteți să depuneți bani pe Binance. Foarte, foarte ușor, nimic complicat, durează mai puțin de 3 minute toată procedura. Dacă nu ai cont pe Binance și dorești să-ți faci, uită-te în descrierea acestui video sau în oricare video pe care l-am eu postat, o să ai link direct către Binance, dai click și îți creezi un cont în aproximativ 1 minut. Bun, să presupunem că ne-am făcut contul, avem cont pe Binance, ne-am logat, ok, și suntem pe pagina principală în momentul de față. Dăm în partea stângă sus, avem aici Buy Crypto, da? Sau cumpără cripto. Punem mouse-ul pe Buy Crypto și avem aici Credit Card / Debit Card. Bun, dăm click pe el. Se deschide această fereastră minunată. Aici în prima căsuță alegem exact ce doresc eu să tranzacționez, ce doresc să bag, da? Ce valută. Noi o să punem USD sau euro. Da? Nu cred că sunt RON. Hai să vedem, dar nu cred că sunt RON. Uite că sunt și RON, lei românești. Da? Eu o să cumpăr în USD. Bun, dăm aici, putem să cumpărăm, vedem, minim $15, putem să băgăm direct, deci asta e foarte bine. Alegem suma, $15 și alegem ce dorim noi să primim pe Binance, ce bani dorim să primim pe Binance. Eu vă recomand tot timpul să vă cumpărați un stablecoin. Ce este un stablecoin? O să fac un video și despre asta. Dar stablecoin-urile sunt USDT, putem trece, sau BUSD, este dolarul celor de la Binance, și mai este USDC-ul, care văd că nu este aici. Da? Eu o să mă duc pe USDT, pe Tether. Dăm click pe el, vedem că primim, deci investim $15, ok, și primim 14,78. Dăm continuare. Eu deja am cardul de credit băgat aici o să ți se deschidă o chestie în care trebuie să-ți pui datele de pe card. Nume, număr de card, când expiră și cele 3 numere de pe spatele cardului. Foarte simplu. După care îl înregistrezi și îți rămâne cardul ăla valabil cât vrei tu. Poți să-l schimbi, poți să mai adaugi un card dacă vrei. Dar noi avem cardul băgat, dăm pe continuare. Aici se vede, eu am cardul băgat deja, îmi cere doar cele 3 cifre de pe spatele cardului, am dat confirm și am cumpărat cripto. Instant se întâmplă toată procedura. Ca și o mică paranteză, fac aici o mică mențiune. Eu folosesc cardul de la Revolut ca să cumpăr criptomonede pe toate exchange-urile. Băncile de la noi din țară nu prea acceptă tranzacțiile astea, să vizi și să cumperi criptomonede. Cei de la Revolut deocamdată nu au nicio problemă cu chestia asta. Dacă nu ai cont pe Revolut, am să las un link în descrierea acestui video pe care poți să dai click și îți faci un cont de pe telefon foarte, foarte repede. Revolutul e o bancă online, da? E o bancă, cred că e din Londra, dacă țin bine minte, și ei au o aplicație, un internet banking foarte flexibil și foarte frumos. Bun, aici dăm X. Despre asta am vrut să vorbesc cu tine în videoul de astăzi. Îți mulțumesc că m-ai urmărit până la final. Dacă dorești să-ți faci conturi pe exchange-urile centralizate, ai link-uri la mine în descriere. Aș aprecia și mi-ar fi de mare ajutor dacă mi-ai da un like și un subscribe. Dacă ai ceva întrebări, te rog să-l lași în secțiunea de comentarii.
Ne vedem mâine. O zi minunată îți doresc!